scurtă înregistrare video poate aduce lumină în cazul accidentului rutier în care a fost implicat deputatul Adrian Mocanu. Cotidianul Opinia a publicat un filmuleț înregistrat de camera de bord a unui autoturism și care surprinde momentul lovirii tinerei pe trecerea de pietoni de la intersecția semaforizată cu buton de pe Bulevardul Unirii. În imagini se poate observa cum la semaforul pentru autoturisme apare roșu. Mașinile opresc, iar la 2 secunde apare momentul accidentării tinerei în vârstă de 27 de ani de către autoturismul de teren condus de parlamentarul Buzoian. Femeia se angajase în traversare de pe scoar. Imaginile reprezintă o probă importantă în dosarul trimis deja la parchetul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție. Reamintim că, în data de 21 februarie, deputatul Adrian Mocanu a rămas fără permis și s-a ales cu dosar penal după ce a accidentat o tânără din Buzău. După eveniment, parlamentarul a ales să o transporte pe victimă la spital fără să anunțe poliția, ceea ce i-a atras și acuzația de părăsire a locului accidentului, pe lângă cea de vătămare corporală din culpă.